Dragilor, și bine ați venit la o nouă etalare. Dragilor, de această dată vreau să vă gândiți la o persoană și să vedem relația dintre voi și această persoană la care voi vă gândiți. Vă rog să țineți cont de faptul că este o citire generală, așa că o să vă rog mult să luați de aici doar ceea ce se potrivește cu voi. Iar pentru cei care doriți citiri pe zodii, vă aștept cu drag pe celălalt canal, Tarot, Soare și Lună. Am lăsat un link în primul comentariu. Hai să vedem, dragilor. Sper că v-ați gândit la o persoană, pentru că vreau să începem citirea. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu dacă simțiți nevoia. Wow, aici cred că e vorba de o relație în secret. Sau e vorba de o relație mistică, o relație specială, dragii mei. Hai să vedem. Wow! Cineva este foarte prins sau foarte prinsă de dumneavoastră. Interesant. Și energia generală aici îmi spune că, nu știu, cineva ține foarte mult să oficializeze o relație. Cineva ține foarte mult ori să se împace cu voi, ori poate voi vă doriți această împăcare, această liniște, această pace în cuplu, în relația în care sunteți. Alții e ca și cum sunteți nevoiți să faceți pace pentru că aveți un scop comun. E o relație care s-a mișcat greu sau care se mișcă greu, văd un copil la mijloc sau a treia persoană, nu știu, poate fi cineva mai tânăr. Și aici văd că e o relație ușor toxică pentru cei mai mulți dintre voi. Poate fi o relație care se bazează foarte mult pe anumite dependențe din punct de vedere material sau dependențe care țin de zona aceasta a iubirii, a emoțiilor. Posibil și acest aspect. Aici văd că între voi e o relație, așa cum am spus, mai secretă pentru unii, discretă, știu eu, sau putem să discutăm de o relație mistică, o relație în care simțiți ca un fir invizibil între voi și cealaltă persoană. Să știți că celălalt vă divinizează pur și simplu sau consideră că sunteți o persoană perfectă, consideră că sunteți fix ceea ce îi trebuie. E adevărat, văd aici că aveți de-a face cu o persoană idealistă, cu o persoană care știe foarte bine ce vrea, care își face foarte multe planuri în privința voastră. Probabil unii văd aici că treceți printr-o perioadă în care aveți probleme financiare sau poate să fie o perioadă în care parcă stați așa singuri și încă analizați lucrurile. Poate unii v-ați mai retras puțin din toată această poveste, tocmai pentru că ceva vă dă cu virgulă, ceva nu vă convine, ceva nu vă place vouă acolo. Hai să vedem totuși despre ce-i vorba cu Marea Preoteasă aici. Vreau să cer clarificări. Am sărit mai multe cărți. Da, cred că e o relație aici în care au existat tot felul de neînțelegeri, tot felul de discuții, da? Care țin de distanță, poate e o relație la distanță, care țin de niște planuri de viitor foarte bine puse la punct, de o călătorie îndepărtată sau faptul că lucrurile pur și simplu parcă nu prea se mișcă în loc, așa cum v-am spus și la început. Parcă lucrurile nu se mișcă, da? Tot stau aici pe loc. O problemă văd care ține de o căsătorie sau o problemă atunci când vine vorba de a decide exact ceea ce vă doriți de la această persoană. Parcă vă doriți foarte mult ca cineva să plece, ca cineva să facă drum către voi și să renunțe la anumite elemente. Poate sunteți voi cei care trebuie să renunțați, să faceți drumul, schimbarea, mutarea. Pentru unii poate fi o relație care s-a terminat și acum parcă mai țineți așa ușor legătura, vă mai gândiți la acea persoană, sau pentru alții pur și simplu e un moment în care voi sunteți foarte mult puși pe gânduri referitor la această relație. Foarte interesant până acum. Hai să vedem în mintea voastră, aveți un rege de bâte,
Pentru domni, posibil chiar voi să fiți acest rege de bâte și anume să vă simțiți bine cu această persoană, știu eu, să vă doriți să faceți diferite activități, să vă distrați, cine știe, poate chiar stați la un pahar de vorbă, râdeți, glumiți, poate faceți mișcări, activități fizice. Pentru alții chiar mă gândesc aici că sunteți o persoană foarte plină de viață, foarte pozitivă, foarte activă, care nu are stare. Pentru doamne, în schimb, văd că aveți în minte un asemenea bărbat, dar vedeți că persoana aceasta își face prea multe planuri, își face prea multe iluzii pe care nu le poate îndeplini până la capăt. Iarăși, să știți că, nu știu, doamnele și domnișoarele, văd că, nu știu, considerați că această persoană ori doar își trăiește viața și nu vă oferă seriozitate, nu vă oferă iubirea necesară. Nu știu, parcă aveți parte de o persoană care nu trăiește în lumea asta, parcă e în altă lume cu mintea. Vede totul așa ușor distorsionat, adică tocmai pentru că este blocat sau blocată în niște vicii sau în niște probleme, știu eu, pot fi probleme de sănătate, pot fi probleme, așa cum am spus, legate de vicii, legate de niște probleme emoționale pe care poate această persoană le are. Adică mereu își dorește atenție sau mereu dorește ca cineva să-i confirme ceea ce este el sau ea. Acum și pentru doamne și pentru domni, e ca și cum voi vă simțiți bine cu această persoană, să spun că vă distrați sau, nu știu, trece timpul altfel sau v-ați simți bine. Ideea este că, nu știu, posibil să doriți mai multă seriozitate din partea acestei persoane. Ia să vedem despre ce este vorba. Wow, foarte, foarte puternică energia regelui de bâte. Eu cred că aveți de-a face, dacă sunteți femeie, cu un bărbat foarte plin de viață, dar e un bărbat foarte autoritar, în schimb, e o persoană blocată în anumite probleme și o persoană ușor temătoare, dar care poate face orice pentru împlinirea sa. Dacă sunteți bărbat, poate să fie vorba de voi și anume că vă doriți totuși pe de o parte să faceți relația să funcționeze. Parcă vreți să coborâți această persoană cu picioarele pe pământ. Ia să mai vedem o carte. Da, poate fi cineva din trecut aici, din ce văd eu. Da, poate să fie vorba și de un trio amoros în alte cazuri, să știți. Pentru că văd aici, nu știu, doi bărbați implicați sau două persoane, nu știu despre ce-i vorba. Poate aici a fost o relație veche, să știți că este o relație de suflet perechi, să știți, se vede foarte clar în acest 6 de cupe. Parcă e un moment așa de sărbătoare. Unii posibil să vă fi întâlnit mai mult, să vă distrați, să, nu știu, să fi trăit clipa sau să fi avut diferite activități în comun care țin chiar și de zona aceasta financiară. Și aici voi parcă vreți o împăcare, parcă vreți o revenire. În inima voastră aveți un 6 de monede și în acest context văd că, nu știu, ori această persoană vă face cadouri, ori voi îi faceți cadouri, ori ajutați această persoană cu bani, imediat vine, vă spune niște cuvinte așa de suflet, vă învăluie și imediat ajutați această persoană din punct de vedere financiar. Sau, în alte cazuri, așa cum v-am spus, poate să fie invers, și anume că știu eu, voi, nu știu, cealaltă persoană vine și vă face cadou. Pentru alții văd că aveți aici de împărțit ceva legat de bani, ceva legat de... Da? Bun, dragilor, dacă ați împrumutat această persoană cu bani sau dacă tot o faceți, vedeți că pur și simplu îi alimentați anumite iluzii pe care le are despre voi sau îi alimentați niște vicii cu așa ceva. Deci mare, mare atenție. Din acest punct de vedere, încercați să fiți mai cumpătați aici din punct de vedere financiar față de această persoană sau încercați totuși să fiți puțin cu picioarele pe pământ, indiferent cine și cum dă cadouri sau bani, atenție, știu eu.
Văd că sunteți ușor aici stresat sau stresată în legătură cu faptul că cealaltă persoană trebuie să ia o decizie atunci când vine vorba de zona aceasta financiară, de un loc de muncă, de o împărțire, de un partaj, da, nu știu, și așa mai departe. Dar totuși e vorba de mulți bani în joc. Unii posibil chiar să fiți dispuși să tot așteptați aici, însă încercați să fiți atenți, dragilor, pentru că totuși este un trio destul de toxic sau este o situație destul de toxică aici, din care, nu știu, dacă cineva, ori voi, ori cealaltă persoană nu renunță la aceste vicii, la aceste dependențe, la aceste frici, să știți că lucrurile nu merg într-o direcție pozitivă. Aveți aici un 5 de monede și vă spuneam eu că ori sunteți singuri, ori aveți probleme financiare, poate unii și probleme de sănătate, știu eu. Poate chiar alegeți să stați puțin deoparte, așa, să vă mai gândiți puțin la viața voastră. Poate să vă mai detașați puțin de zona materială. Posibil să stați la distanță de această persoană pentru unii. E ca și cum stați acolo și priviți lucrurile. Posibil chiar să vă așteptați ca lucrurile să se rezolve într-un termen mai scurt. Dar putea să se rezolve undeva la 3 zile, 3 săptămâni, maxim 3 luni din momentul în care vizionați această filmare. Dar, nu știu, pentru domni e ca și cum sunteți aici extrem de sensibili, extrem de pozitivi, extrem de, nu știu, parcă vă doriți altceva, parcă nu mai vreți partea aceasta materială, partea aceasta carnală, parcă vreți o intimitate emoțională de această dată. Ori cu această persoană, ori posibil, știu eu, poate să flirtați cu cineva din acest punct de vedere. Pentru doamne și domnișoare, iarăși posibil să mai fie o persoană la orizont pe care ați pus voi ochii, dar momentan parcă sunteți așa la distanță. Oricum ar fi, văd că aveți nevoie totuși de o persoană foarte dulce, foarte iubitoare, foarte sensibilă. Da, văd că ați fost destul de răniți aici de această persoană în dragoste sau într-un trio, cineva v-a înșelat, voi ați înșelat pe cineva, nu știu. 10 de cupe aveți aici, anume aveți de-a face cu o persoană idealistă, o persoană care poate are familie, dar o persoană care, nu știu, ține niște secrete din acest punct de vedere. Este cineva care oricum își dorește ceva pe de-o parte serios cu voi, dar ori n-a mai avut familie, ori nu știe cu ce se mănâncă, ori nu știu, sunt niște lucruri mai puțin plăcute. Văd că este o persoană foarte sensibilă, este o persoană care are nevoie de foarte multă afecțiune, foarte multă afecțiune. Ia uitați, văd aici că pentru doamne și domnișoare, să știți că această persoană vă vede persoana perfectă pentru a întemeia o familie, persoana perfectă pentru ceea ce își dorește el sau ea, cel puțin în momentul de față. Pentru domni, văd că aveți de-a face cu o femeie foarte blândă, foarte dulce, foarte iubitoare. Este o femeie care stă bine din punct de vedere financiar, care știe să se respecte, știe să guste viața, să trăiască viața la maxim. Poate, cine știe, nu știu, mai văd aici o rivală iarăși. Deci v-am spus, pentru unii e vorba de un trio, de o luptă, nu știu. Poate e vorba de o femeie cu un copil, o femeie cu o fată mai tânără. Femeie, da? Dar nu-i pentru toată lumea. Și aceste probleme sunt aici. Dar, repet, dragilor, aveți grijă că lucrurile nu sunt chiar așa pe față. Adică nu știți voi toată povestea. Vi se spune doar ceea ce trebuie să auziți. 8 de bâte. Ce simte cealaltă persoană. Această persoană se simte foarte atrasă de voi, foarte, foarte atrasă, mai ales din punct de vedere erotic, foarte atrasă. Și discutăm iarăși despre o persoană căreia îi place foarte mult să comunice, care pur și simplu își exprimă foarte mult emoțiile prin fapte, în mod special. Știe foarte bine să vă atingă inima. Ia să mai vedem. E o persoană care poate vrea să vă recupereze inima, dragilor, da. Și ar avea șanse, dar, repet, e bine să stați puțin cu picioarele pe pământ. Această persoană trebuie să ia o decizie, da, care ține de munca sa. Oricum ar fi, văd că se ocupă cu ceva ce îi place foarte mult
sau e vorba de niște prieteni asupra cărora trebuie să ia o decizie. Văd că tot s-a amânat aici situația, dar el sau ea este pregătit sau pregătită să acționeze tocmai pentru a lumina lucrurile. Hai să mai vedem despre ce este vorba. Da? Turnul, wow! Da, să știți că această persoană, dacă nu v-a căutat încă sau dacă nu mai comunicați, o să o facă, pentru că trece prin niște transformări extrem de mari din punct de vedere emoțional și mai ales pentru alții poate fi un moment de conștientizare din partea celelalte persoane că vă vrea cu adevărat. Parcă în sfârșit își dă seama că are nevoie de o persoană alături, de o persoană ca dumneavoastră. Ce gândește cealaltă persoană sau ce gândesc ceilalți 7 de cupe, dragilor? E cineva aici care își face tot felul de iluzii, care își face tot felul de planuri. Deci această persoană, să știți că vă vede așa într-o lumină roz, așa cum v-am spus. Vă vede persoana perfectă, însă încercați să fiți foarte atenți pentru că, repet, e cineva care, nu știu, parcă vede dintr-un alt punct de vedere situația. Wow! Doamnelor și domnișoarelor, poate sunt doi bărbați aici care se gândesc la voi sau poate e o persoană mai geloasă dacă aveți de-a face cu un bărbat. Da? Cine știe, poate e o persoană care vă vede ca pe o persoană foarte dură, foarte sigură pe ea, care știe foarte bine ce vrea, dar pentru alții e ca și cum acestei persoane parcă este teamă de faptul că voi aveți mai multe opțiuni și că ați putea să lăsați baltă această persoană. Și parcă stă așa pe gânduri. Stă pe gânduri foarte intens atunci când vine vorba de o schimbare, de o mutare. Pentru doamne și domnișoare, v-am spus, văd doi bărbați, nu știu ce scos ăștia. Unul care este mai tradiționalist, mai rădăcinat în propriile convingeri, mai, nu știu, care stă bine din punct de vedere financiar și un altul care este foarte activ, foarte plin de viață, face sport, aleargă, îi place viața în general. Poate să fie vorba de aceeași persoană care are două laturi. Dar, repet, nu știu, mai vreau o carte. Mai vreau o carte, da, e o persoană care îi place așa să iubească, să facă oferte, să vină, să plece, deci mare atenție doamnelor și domnișoarelor, dar și voi domnilor, pentru că să știți că această persoană poate avea mai multe opțiuni, da, iarăși se repetă, deci domnilor mare atenție, nu știu în ce rege vă regăsiți voi aici, dar această persoană posibil să fie prinsă între niște oferte, între niște situații. Parcă nu știe cum să reacționeze, nu știe ce să facă. E cineva care acționează și nu știe. Dacă sunteți domn, vorbesc foarte serios, încercați să fiți atenți, pentru că această persoană posibil să mai aibă niște oferte, să mai fie niște personaje pe acolo și nu e vorba doar de o persoană aici. Neapărat să aibă o legătură fizică, dar poate să fie un flirt sau pot fi persoane apropiate care o influențează. În egală măsură și pentru doamne e la fel, deci pot fi bărbați care influențează acest personaj, da, de care întrebați voi. Ce mai văd aici este un final, regilor. Posibil această persoană ori să treacă printr-o etapă în care vrea să pună capăt la niște vicii, la o situație tensionată, dar pentru alții să știți că aveți de-a face cu o persoană care este într-o trezire spirituală. Cineva care, iarăși, să știți că totuși ar vrea să oficializeze această relație cu voi sau ar vrea în sfârșit ca lucrurile să meargă în suprafață, adică să nu mai fie atât de ascunse. Hai să vedem și ce spun cărțile oracol, ce sfat au atât pentru voi, cât și pentru relația voastră, dar și pentru cealaltă persoană. Hai să vedem care este sfatul, dragilor. Hai să vedem pentru voi, cealaltă persoană și... Sfatul este aici să vă concentrați așa pe divin. Și să gândiți mă rog, să aveți încredere în noroc și să știți că o să fiți iubiți.
pentru amândoi, da? Poate e vorba de mai multă sensibilitate. Eu tot cred aici că, nu știu, ori e o relație ascunsă, ori este extrem de profundă, ori se bazează și pe anumite vicii, pe anumite lucruri, nu știu. Aici vouă vi se spune să fiți atenți la detalii. Exact ce spuneam mai devreme. Atenție mare la detalii, dragii mei, atenție la detalii, pentru că, repet, nu este o persoană care să ia lucrurile așa foarte asumat. Iar celelalte persoane îi se spune să lase controlul deoparte. Poate cine știe, o persoană care este idealistă, care a vrut sau vrea ca mereu să fie totul așa pus la punct, dar de această dată îi se spune să renunțe la control. Foarte multă energie de pământ aici, eu știu, e o relație care se bazează foarte mult pe tot ce ține de planul fizic, pe tot ce ține de bani, știu eu, mâncare, tot ce ține de cumpărături. Și poate e o relație mai realistă, mai uzuală, da? Nu este ceva extrem de diferit. Pentru unii, bineînțeles, nu pentru toată lumea. De aici, nu știu, voi sunteți cu munca și persoana asta e cu consumul, sau e o persoană care este în general pe ideea aceasta să consume, iar voi sunteți cei care munciți aici. Și vedeți, repet, că sunt niște lucruri toxice la mijloc, adică vă puteți afunda în această relație și puteți să nu mai ieșiți niciodată dacă nu sunteți atenți asupra detaliilor. Deci mare, mare atenție. Bun, dragilor, aceasta a fost citirea de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și să ne revedem cu bine și la alte citiri.